După cum am spus, e importantă educația sexuală pentru că, în primul rând, oferă siguranță. Cu cât copilul vostru este mai informat, cu atât el este mai protejat și invers, cu cât el nu cunoaște lucrurile, este mai predispus potențialelor abuzuri sau să facă lucrurile stângaci. Sexualitatea e o chestie foarte individuală, dar încercați să gândiți la asta ca și învățarea regulilor de circulație. Când copiii sunt mici, le explicați că se traversează doar la verde și la roșu se stea. Și la un moment dat noi avem încredere în ei că ei o să traverseze în siguranță strada. Tot ce ține de educație sexuală are același scop. Noi să le vorbim despre riscul de boli sexual transmisibile, importanța de protecție, decizia pe care o ia cu cine este în intimitate, să se asigure că e un loc sigurat, că au acces la duș pentru aspecte de igienă. Ideal ar fi să amâne cât mai mult, dar iarăși asta e o chestie absolut personală, fiecare decide și nu în cel de urmă consimțământul să se asigure că asta îi un da entuziasmat, nu este forțat, nu este sub presiune, nu este șantajat sau, Doamne ferește, într-o stare de ebrietate sau inconștient drogat.